colegi! Minunată de mâine am născut al treilor răspărit, al bunășilor flori, al trandafiriilor. Zi deosebită care va rămâne în calendarul inimilor noastre. Ne-am adunat aici cu toții, educatoare, învățători, profesori, părinți și elevi, pentru a împărtăși gânduri și vise, regrete și mulțumiri pentru cei care în toți acești ani minunați ați fost alături de noi și ne-ați vegheat somnul, ne-ați călăuzit pașii, ne-ați ocrotit de tot ce a fost rău. Începând cu cei care ne-ați dat viață și cei care ne-ați legănat, până la cei care ne-ați ajutat să pătrundem în labirinitul cunoașterii, încerc astăzi la această despărțire să vă mulțumesc în numele colegilor mei pentru tot ce ați făcut pentru noi. Gândul ne zboară cu ani în urmă, într-o toamnă măvărută de septembrie, când am pășit pragul clasei și retrăgându-ne mâna din cea a părinților dumneavoastră, stimată doamnă învățătoare, ne-ați luat sub aripa încrezătoare. Aici, zi de zi, ceas de ceas, ne-ați înconjurat cu dragoste, dăruire și răbdare. Ne-ați făcut să descoperim minunatele taine ale cărții. În fiecare an ni s-au deschis noi orizonturi. Mereu am dobândit lucruri folositoare și interesante. De la abecedat și tabla mulțirii până la teorema lui Pitagora, la atom și molecule, am pus un lucru lung și anevoios. Dar cu ajutorul dumneavoastră am reușit să dezlegăm și aceste enigme. Multe din faptele eroice ale strămoșilor, din curiozitățile naturii, din tainele limbilor străine și ale lucrării organismului, precum și din misterul cifrelor și cărților, ne-ați făcut cunoscute, încât acum ne dăm seama cât ne sunt de folositoare nouă. Am ajuns să putem afirma cu certitudine că omul este rodul educației pe care îl primește. Ne-ați învățat că viața este dăruire, credință și speranță, durere și bucurie, succes și insucces, bunătate și omenie, putere și voință. Viața se definește prin om. El trebuie să trăiască, să gândească, să creeze, să învingă, să fie puternic în fața destinului său, dar mai ales să spere. Pentru noi, elevii clasei a 8-a, promoția anului 2009-2010, profesorul a sunat astăzi ultima oară să ne discute de pragul fără de întoarcere din viața de copilărie. Toate lucrurile bune le-am dobândit în școală. Aici am legat prietenii, am trăit bucurii și necazuri, împliniri și eșecuri. Suntem încredințați că în tot acest timp v-am pricinuit multe neplăceri, însă astăzi, din suflet vă rugăm să ne iertați. Permiteți-mi ca în numele clasei a 8-a să vă împărtășesc ultimele noastre impresii asupra tot ceea ce am trăit în această școală timp de 8 ani de zile. Mărturisesc cu regret nespus că timpul a fost necruțător cu noi, grăbindu-ne parcă zborul spre alte înălțimi. Însă azi, aripile s-au frânt, zdrobite de greutatea apăsătoare a lacrimilor îndurerate ale despărțirii. De pe câmpul amintirilor culegem astăzi flori de nu mă uita, însângerate și le colecționăm în cartea inimii, sperând că nu se vor fili niciodată. Deși spinii trandafirilor ne-au urmat, întotdeauna drumul anevoios spre victorie, am reușit împreună să depășim momentele neplăcute a acestei călătorii, bucurându-ne acum de mirosul și frumusețea bobocului înflorit. Zâmbesc la clipele dătătoare de lumină, la prima poezie și sărbările din grădiniță, la scenetele binecunoscute dintre greier și funică ce au colindat atât grădinița, cât și clasele primare. Sfârșitorul moment al despărțirii dintre a patra, când ne-am luat rămas bun de la doamna învățătoare Albă ca zăpada, din poveste, cea care ne-a fost mamă 4 ani de zile și care ne-a învățat să scriem și să citim. Să nu uităm însă și de doamnele educatoare care ne-au urmat pașii mărunți, tot înainte și gândirea spre lumină. Multe s-au spus de-a lungul timpului despre profesori și nobila lor meserie, dar mie mi se pare că au fost foarte multe lucruri în comun cu actorii. Intră în scenă uneori foarte tineri și joacă neobosiți până la bătrânețe un singur rol, cel al profesorului cu majusculă. Nu au cortină, nu au culise, nu au repetiții. Sunt tot timpul sub lumina reflectoarelor, ochii vii și necruțători ai copiilor și n-au nici răsplata aplauzelor. Și pentru că omul din el se ascunde cu modestie în spatele acestui rol, nu-i vedem triști, suferinți, obosiți, dezamăgiți. Ei sunt mereu zâmbitori, mereu generoși, parcă nemuritori și pentru asta le mulțumim. Mă întreb, unde au trecut ani? Unde astăzi suntem la sfârșitul clasei a 8-a, când mai ieri eram a 5-a, apoi a 6-a, apoi a 7-a. Și am crescut, am tot crescut. Azi, în acest moment solemn, vă cer tuturor iertare pentru câtele neplăcute și vă promite o minună frază. Vă mulțumim și nu vă vom uita. De asta nu chiar să sacrificiul dumneavoastră nepământeană, dar nu putem gândi altceva.
Am vrea doar să strigăm și să țipăm. Nu mai vrem să creștem. Nu mai vrem să plecăm. Nu mai vrem să ne despărțim. La destinul de moc și sur, la cerințele noastre. Așa că noi ne resemnăm. Totuși nu vom opri potopul de lacrimi și nu vom opri durerea. Doar vom acoperi cu amintiri. După cum noi bine știm, școala place tuturor, dar trebuie să amintim că ne e de ajutor. În toți acești ani de școală, noi am dat multe teste și am fost ascultate de nenumărate ori. Dar acum vrem a vă da noi un mic test înainte de despărțire în care vă vom ruga, vom recita poezii în care vă rugăm să vă recunoașteți. Glasul ei e minunat, cum citește în rând curat. Chipul ei se luminează, cum pe mine scrucitează. I speak engleză și sunt very mistic, căci when I speak engleză, tirele ne contenit. La ora de germană, proful iar ne-a învățat cum să spunem guten tag, că noi iarăși am uitat. Cifrele sunt fermecate, formulele sunt înfocate, problemele sunt complicate, dar profesoarele ne dezbate. La fizică și chimie, deci formule nu le știu și vă spun mai tot mereu, nu sunt elementul meu. O frunză de plantă, o greană din pom, toate fac parte din viața unui om. Anii veșnici te-am uitat, părțile le-am runegat, revoluțiile le-am încurcat, de sălac ofticat. Pământul sistem solar, limitul îndegetat. De înveți la geografie, e mare cât o galaxie. Căci apneul și nevoiul nu se alături. Ce contează? Omul la geografie împreună le așează. La religie nu e greu. Ne rugăm la Dumnezeu. Doamne Dumnezeul meu, dăm vacanță tot mereu. Fă din două un semestru, fă din mine un maestru, fără școală, fără teme, fără mate, nici probleme. Să am arătat că se poate, subiecte la mate, să ne dea rezultate. Viața e oaie, așa că evident, ca să știi să trăiești, ai nevoie de talent. Corect. La muzică o chemare n-am. Și fac într-una pe acolo, tot spus se ridică oare, că eu mereu dau tot. Celebrul aș reuși să fiu cel mai bun din clasă, mingea cafei de a fi, a ta va da fi plasă. Noi la ora de latină suntem cuminți ca și o algime. Noi la ore învățăm 3 și 4 tot luăm. Totdeauna noi chinim, eu cu Crețu și Florin. Domnul mereu să vă spunea că noi nu vom promova. Corect.